Bună seara, prieteni! Mi-am propus astăzi să vă supun atenției un subiect interesant pentru persoanele care cunosc meserii, dar nu pot prezenta un certificat de calificare. Știm că un certificat de calificare se poate obține prin metoda clasică, prin parcurgerea unui curs de o durată mai lungă sau mai scurtă. Să știți că de ceva timp există și o altă metodă, și anume prin metoda evaluării și certificării competențelor profesionale. Compania numită Asociația IEDA din Piatra Neamț este acreditată să ofere astfel de certificate de calificare pentru un număr de 32 de meserii. O să vă prezint care sunt aceste meserii. Este vorba despre zidar petrar tencuitor sau ferar betonist sau izolator termic, pavator, faianțar, zugrav ipsosar tapetar vopsitor, montator rigips, dulgher tâmplar parchetar, tâmplar universal, dulgher, confecționer montator termopan, mașinist teresamente ifronist, sudor, electrician în construcții, instalator sanitar și gaze, lăcătuș mecanic, mecanic auto, electrician auto, tinichigiu vopsitor auto, drujbist operator arbori forestieri, lucrător în comerț, operator IT, administrator pensiune, ospătar, paranteză chelner, bucătar, brutar, cofetar, patiser, legumicultor, agricultor, culturi vegetale și crescători animale, tractorist, infirmier, frizer, coafor, manicurist, pedicurist. Iată, sunt 32 de meserii, deosebit de căutate de altfel pe piața muncii. Puteți obține un certificat de calificare și angajatorii de asemenea își pot pune în regulă salariații, certificându-le calificările pe posturile pe care aceștia le obțin. Candidații înscriși trebuie să cunoască meseria, bineînțeles, și să se prezinte la Centrul de Evaluare și Certificare în vederea evaluării teoretice și practice. Persoanele înscrise în procesul de evaluare au nevoie de următoarele documente: buletin, certificat de naștere, certificat de căsătorie, asta pentru persoane care și-au schimbat numele în urma căsătoriei, o diplomă de studii sau adeverință de studii. Bineînțeles, precizez că persoanele ar trebui să aibă minim 8 clase. Pentru un număr mai mare de persoane, să știți că compania aplică și reduceri. Veți obține un certificat de competențe profesionale autorizat de Autoritatea Națională pentru Calificări. Cei care sunteți interesați, să știți că la 3 din aceste meserii sunt și eu evaluator, colaborator, cum ar veni, cu Asociația IEDA din Piatra Neamț. Este vorba despre meseriile de tractorist, agricultor, culturi vegetale și crescător animale, și a treia este drujbist, operator arbori forestieri. Dacă sunteți interesați de aceste meserii, mă puteți contacta. Bineînțeles că dacă sunteți interesați de oricare din cele 32 de meserii, eu vă pot ajuta să vă pun în legătură cu Asociația IEDA și într-un interval de timp cât mai scurt să obțineți certificatul de calificare. Vă doresc o seară plăcută și să aveți mult succes în activitățile pe care dumneavoastră le desfășurați.